noapte la Radio România Actualități cu Maria Țoghină. Descoperim care este secretul succesului uneia dintre cele mai admirate națiuni de la invitatul nopții, excelența sa Ovidiu Raețchi, ambasadorul României la Tokyo. Cum poate fi implicată și comunitatea românească din Japonia în succesul participării României la Expo Osaka? Prin voluntariat și sunt convins că va exista un program de voluntariat. De asemenea, prin elemente de prezență în zona de tradiție alimentară, dacă vreți, în zona culinară, unde foarte probabil vor exista soluții care vin din zona comunității românești din Japonia și care oferă avantajul unei bune cunoaștere a gusturilor locale, pentru că prezența noastră aici prin mici sau nu neapărat mici restaurante înseamnă că există deja o înțelegere de ani de zile a gusturilor pe care japonezii le caută la bucătăria românească. Vor fi pachete turistice pentru ca românii să poată ajunge la expoziție? Da, din punctul ăsta de vedere am avut chiar în urmă cu 2 săptămâni, cred, o prezentare făcută pentru operatori turistici din Japonia care doresc să aibă o prezență semnificativă pe piața din România și din Republica Moldova. Ambasada României și Ambasada Republicii Moldova au prezentat elemente de cultură, au prezentat ținte turistice majore din cele 2 state și au prezentat elemente culinare, au prezentat vinuri românești și din Republica Moldova. Deci interesul e real, sala a fost plină, vorbim de 10 de reprezentanți ai agențiilor turistice care își pregătesc pachetele pentru anul viitor și pentru anii viitori și i-am încurajat să își dezvolte aceste cunoștințe despre România și la pavilionul românesc de la Osaka. Există colaborări deja stabilite cu parteneri japonezi sau cu alte state care vor participa la expoziție, pentru că, sigur, colaborarea română-japoneză este una care este esențială în cadrul acestei expoziții, dar dincolo de aceasta, bănuiesc că există și alte oportunități atunci când participăm la astfel de expoziții. Categoric. Sunt formate diverse unde participanții își adună cumva eforturile. Există discuții, de exemplu, cu NATO pentru o expoziție a alianței care va fi găzduită inclusiv de pavilionul românesc de la Osaka. Există de asemenea formatul francofoniei, unde pregătim acțiuni comune. Uniunea Europeană va avea o prezență comună în contextul sărbătoririi Zilei Europei, deci veți vedea foarte multe evenimente sub o cupolă comună.
Serviciul de noapte la Radio România Actualități cu Maria Țoghină. Japonia este un lider global în tehnologie. Există proiecte comune în acest domeniu sau planuri de atragere a investițiilor japoneze în sectorul IT din România. Și aș merge un pic mai departe. În domeniul tehnologiei medicale există o colaborare sau dorința de a dezvolta astfel de parteneriate directe? Este o zonă de interes și pentru noi. Am avut o vizită la nivelul de consilier prezidențial pe zona de sănătate. Există parteneriate deja stabilite între spitale din România, cum este Spitalul Universitar, și companii din Japonia. Există companii din Japonia cu prezență pe piața din România, deci este o zonă pe care ne dorim și noi să o fructificăm, pentru că știm că sectorul japonez din zona medicală e unul dintre cele mai performante din lume. Știm rezultatele la care a ajuns partenerul din Japonia în privința longevității, nu? Sunt absolut remarcabile și sigur că ne-am dorit să învățăm câte ceva din această expertiză. Pentru că tot v-ați referit la longevitate. Ați reușit în acest prim an de mandat să descoperiți secretul longevității japonezilor, să spunem și ascultătorilor Radio România în ce constă acesta? Păi cred că e înțelepciunea tradițională orientală. Mănâncă puțin, odihnește-te bine și fă multă mișcare. Și dacă veți ieși la o plimbare de 10 minute prin Tokyo sau prin alt oraș japonez, veți constata exact acest lucru, că în orice magazin din colțul blocului porțiile de mâncare sunt mult mai mici în raport cu uzanțele europene. Veți vedea foarte mulți japonezi alergând, ieșind la joggingul de seară sau de dimineață și fiind foarte prezenți pe orice formă de stadion, la orice sport. Veți vedea biciclete pe stradă și veți vedea tinere mame care cumva reușesc să-și ducă pe biciclete inclusiv bebelușii, ceea ce în traficul deseori aglomerat e o performanță acrobatică uneori. Deci ăsta pare să fie secretul și, repet, el ține de o înțelepciune tradițională a Japoniei care vine de secole. Ce anume ați reușit să implementați în viața dumneavoastră de zi cu zi din aceste obiceiuri de când ați venit la Tokyo? Păi ritmul de viață și ritmul de lucru e suficient de intens ca să apuci să mănânci o dată pe zi. De mișcare e adevărat că e mai puțin timp. De odihnă în perioada intensă despre care am vorbit, eu sunt prezent efectiv aici de la sfârșitul lunii septembrie, deci și din acel moment, iată, ne apropiem de 2 luni de prezență. Ritmul evenimentelor a fost aproape zilnic. Cumva, deci, viața ne obligă să interiorizăm aceste principii. La finalul mandatului mai facem un interviu și atunci vedem cât anume ați schimbat din viață în urma experienței de aici. Promiteți? Vă promit că facem interviu și că rezultatele vor fi evidente.
Serviciul de noapte la Radio România Actualități cu Maria Țoghină. Rămânem un pic în zona diplomației culturale. Este un instrument extrem de important pentru orice țară. De multe ori reușim să punctăm la acest capitol, dar mai degrabă ca rod al întâmplării, după cum vedem noi jurnaliștii, nu având o strategie concertată în această direcție. Sunt curioasă cum acționați în această direcție, dincolo de, iată, succesul deschiderii unui Institut Cultural Român la Tokyo. Tocmai pentru că e nevoie de o strategie, ne-am bucurat că putem să fructificăm această intenție a deschiderii Institutului Cultural Român și ne-am dorit ca el să vină cât mai repede. Primul expert al ICR prezent aici a sosit în septembrie. Demersurile de pregătire a lansării sunt pe ultima 100 de metri și primul eveniment va avea loc chiar mâine în raport cu momentul în care realizăm noi interviul. Cred că e foarte important să centralizăm, să avem capacitatea de a aplica o strategie în ceea ce ne dorim să promovăm. Și asta mi-aș dori eu să facă Institutul Cultural Român. Avem câteva nume foarte importante pe care putem să ne construim prezența aici. Așa cum spuneam, în primul rând Brâncuși. În vară am avut o expoziție Brâncuși la un muzeu important din Tokyo. Brâncuși are deja, în estimările noastre, 14 sculpturi prezente în muzee din Japonia și atunci este cumva misiunea noastră, misiunea Institutului Cultural Român, să explice dimensiunea românească a formării și a temelor din opera lui Brâncuși. Un alt element important unde nu trebuie să construim de la zero este prezența muzicală. Sensibilitatea muzicală a Japoniei este uluitoare. E suficient să mergi în sălile de concert și le vei vedea întotdeauna pline. E suficient să mergi pe stradă și vei vedea tineri trecând constant cu o vioară sau un alt instrument muzical în spate și atunci noi avem două nume cel puțin de la care, dacă nu mai multe, de la care putem pleca. Dinu Lipati, un muzician extrem de iubit aici la cel mai înalt nivel, un muzician pe partiturile căruia mulți japonezi au învățat să cânte la pian. George Enescu, la fel, este foarte prezent în concertele japoneze, în interpretările artiștilor din Japonia și am văzut cu satisfacție că la recentul festival Enescu de la București am avut doi tineri din Japonia care au fost premiați, iar în repertoriul lor regăsim, așa cum spuneam, inclusiv Enescu. Pe lângă asta, sunt convins că Institutul va putea să prezinte publicului japonez literatură română. Avem traduceri deja, avem Eminescu tradus, avem Eliade tradus, avem Mircea Cărtărescu tradus, însă Institutul va avea capacitatea să ofere sistematic prezență a prozatorilor români, a intelectualilor români în Japonia și e nevoie de asta pentru că e o piață atât de mare și atât de concurențială, dacă vreți, încât fără această strategie și fără un aflux continuu de evenimente nu poți să performezi la un nivel înalt. În urmă cu doar câteva zile la București, după un efort de 20 de ani, a fost în sfârșit inaugurată Galeria Orientală din cadrul Muzeului Național de Artă al României. Aveți în pregătire ceva similar și în Japonia? Nu ca proiect pentru peste 2 zile, ci pe termen lung, să sperăm că nu va dura totuși 20 de ani. Categoric vă pot dezvălui un exemplu de proiect pe care sper că îl vom putea implementa într-un termen care nu va fi de 20 de ani, va fi probabil de câteva luni. Am discutat deja despre un potențial eveniment în care să punem în legătură ia românească cu kimonoul japonez. E o idee care a mai fost exploatată și în România, însă credem că ar trebui să fie prezentă și aici în Japonia și nu doar aici. Ne-am bucurat ca un astfel de eveniment să se regăsească poate pe scena UNESCO
UNESCO, de exemplu, pentru că vorbim de elemente culturale și tradiționale de mare popularitate la nivel mondial și care pot să ofere elemente comune și elemente de diferențiere fecundă între culturi, cum sunt cultura română și japoneză, care sigur în spațiu pot să fie foarte îndepărtate, vorbim de 8.000 de kilometri, dar uneori în termen de valori pot să fie de fapt foarte apropiate. Ovidiu Raețchi, ambasadorul României în Japonia, este invitatul nopții la Radio România Actualități. Parteneriatul strategic are în vedere și domeniul educației. Sunt curioasă cum sprijină ambasada programele de schimb academic dintre România și Japonia și care ar fi oportunitățile pentru studenții români de a veni aici în Japonia pentru a studia. Încercăm să punem în legătură pe cât se poate de mult universități din Japonia cu universități din România și cu studenții din România și la fel să facilităm accesul studenților japonezi la informații despre oferta educațională din România. Avem de altfel centre universitare în România unde studenții japonezi merg, unde pot să descopere în stagi de câteva luni pe care noi le dorim tot mai lungi limbă și cultură română. De asemenea, universitățile japoneze arată în ultimii ani o deschidere pentru piața europeană de studenți și sunt cazuri de universități japoneze care au în momentul de față, de exemplu, 6 studenți români și 2 profesori din România și nu orice fel de profesori, e vorba de profesori de limbă și cultură japoneză. Deci românii predau limba japoneză într-o universitate din Japonia japonezilor, inclusiv japonezilor, și acest trend ajută inclusiv diplomatic și economic și din orice punct de vedere al relației bilaterale ajută România, pentru că o parte din studenții care vin aici după 4 ani sau după un ciclu complet de prezență educațională aleg să devină la rândul lor profesori în universitățile japoneze și apare acest ciclu care încurajează prezența studenților români în Japonia și echivalenta studenților japonezi în România. Pentru studenții japonezi, care sunt domeniile de studiu de interes în România? Există, având în vedere că capacitatea inițială, cel puțin, e în zona de limbă engleză, se poate dezvolta o carieră în zona de management și business, global business, se pot dezvolta studii în zona de științe politice, științe culturale, sociologie, deci oferta educațională din România este o ofertă foarte competitivă și îi încurajăm pe tinerii japonezi să vină în România și să descopere Uniunea Europeană prin poarta de intrare educațională românească. Dacă la nivel de studii superioare stăm bine, privim un pic către educația primară, educația de bază, acolo unde există dezbateri importante în ultimii 30 de ani în România, acolo unde pare că nu găsim cele mai eficiente soluții pentru a ne asigura că tinerii care termină cele 12 clase obligatorii au suficiente cunoștințe pentru a urma un parcurs profesional la un nivel pe care ne-l dorim cu toții, iată, într-o economie a viitorului în care joburile dispar, se reinventează, apar noi joburi cu noi competențe. Dacă ar fi să învățăm ceva
din lecțiile japoneze în domeniul educației. Ce le-ați spune ascultătorilor Radio România Actualități? Prin ce diferă educația în Japonia de educația din România și ce am putea face noi astfel încât să îmbunătățim sistemul de educație? În primul rând, în zona asta, sigur că e mai greu să pui în contact niște tineri care au sub 18 ani, eventual să călătorească, însă e un lucru pe care îl facem deja, ne dorim prin prezentări să arătăm tinerilor din România programul și valorile și pasiunile tinerilor japonezi și viceversa. De exemplu, în urmă cu o lună, cred, am fost prezent la un liceu de aici din Japonia, la circa o oră, două distanță de Tokyo, pentru a vorbi copiilor de acolo despre Uniunea Europeană și despre România. E un program EU Comes to Your School, Uniunea Europeană vine la școala ta, și am avut surpriza reală la sfârșitul prezentărilor despre Uniunea Europeană și despre România să primesc întrebări din partea tinerilor japonezi care arătau o curiozitate și o educație absolut spectaculoase. Și aici cred că vine un lucru pe care noi trebuie să-l învățăm de la Japonia, este faptul că în Japonia cultura, accesul la carte, accesul direct al fiecărui japonez, indiferent de vârstă, la cel puțin o carte pe săptămână, e un fenomen de masă. Aici librăriile sunt pline în fiecare zi, aici sălile de concerte sunt pline în fiecare zi, cinematografele la fel, și nu există un grup special, un grup de elită care să cumpere cărți doar în interiorul acelui grup sau care să meargă la teatru. Nu, toată lumea merge la teatru, toată lumea citește, toată lumea merge la concerte, și atunci când dai o astfel de cultură de masă, lucrul ăsta se va vedea și în educație și în cum arată piața cărții din țara respectivă. Japonia, deși ca populație și ca limbă e un stat mai mic, numeric vorbind cu alte state, ca public potențial este totuși pe locurile 3-4 în privința consumului de carte. Și pentru asta trebuie să cunoști limba japoneză ca să poți să citești o carte în japoneză. Ce limitează destul de mult accesul. Îmi simt sufletul mângâr de fluier, ce-a doinit cântecul șuier. Pentru zilele ce-au fost trecute, pentru nopțile negre și slute, am pornit cu roa-n picioare, un cântec de soare. Pentru zilele ce au sărit, pentru nopțile cu iasomie, freamătul apelor și foșnetul codrilor, când el se întâlnesc și sufletul mi-încălzesc. Hei, hei, verde iarba, soarele sus pe cer. Hei, hei, dusă e iarna cu dinții ei de fier. Hei, hei, verde iarba, soarele sus pe cer. Hei, hei, dusă e iarna cu dinții ei de fier.
iarba, soarele sus pe cer. Hei, hei, dusă e iarna, cu dinții ei de fier. Hei, hei, verde e iarba, soarele sus pe cer. Hei, hei, dusă e iarna, cu dinții ei de fier. Hei, hei, verde e iarba, soarele sus pe cer. Serviciul de noapte la Radio România Actualități cu Maria Țoghină. În timp ce vorbeați, mă gândeam că și în România lucrurile par să se schimbe în ceea ce privește mersul la teatru, la concerte de muzică clasică, deci suntem pe un trend bun, aș spune eu, în acest domeniu. Ce ne facem însă cu consumul de carte, pentru că în continuare suntem pe ultimele locuri, cel puțin în Europa. Mulți dintre români nu citesc nici măcar o carte pe an. Aici avem, cred eu, o problemă și poate că aici ar fi, la un moment dat, interesantă, nu știu, această experiență japoneză, cum reușesc ei să-i convingă pe copii să citească în continuare cărți în condițiile în care au și ei aceleași tentații ca și copiii din România. Chiar sunt curioasă, cum gestionează părinții japonezi relația copilului lor cu tehnologia, cu telefonul acesta care parcă înghite tot ceea ce ține de preocupare a unui copil? Cultura japoneză cred că s-a adaptat nevoilor tinerilor și nevoilor copiilor și a creat un gen specific japonez pe care îl vedem prinzând amploare inclusiv în zona euro-atlantică. E vorba de fenomenul manga-anime, care reprezintă o modalitate prin care cultura, inclusiv înaltă, sofisticată, artistică, istorică, devine accesibilă pentru tineri, devine tentantă pentru tineri, devine ofertantă pentru copii. Și vă dau un exemplu, am cumpărat chiar eu o carte pentru a înțelege istoria Japoniei, pe lângă, sigur, tratate de istorie mai savante, există cărți de popularizarea istoriei Japoniei în manga. De asemenea, prezența animeurilor în zona europeană este tot mai bogată și știu foarte multe cazuri de tineri români care au învățat limba japoneză singuri, urmărind show-urile de animație prezente deja pe piața din România și din perspectiva culturală și a relațiilor culturale România-Japonia este un lucru foarte îmbucurător pentru că avem un număr mare de vorbitori pe care îi vom vedea activi în următoarele decenii. Ne întoarcem însă la relația cu tehnologia, cu device-ul acesta în care copiii se afundă și de multe ori, cum să spun, părinții nu prea au alternativă, cel puțin în România. Cum gestionează? Este o chestiune care ține oarecum de transmiterea unor tradiții sau de respectarea unor tradiții, de atenția pe care generațiile adulte o acordă copiilor. Unde apare această diferență? Unul din primele lucruri pe care le înțelegi despre Japonia este principiul respectării fiecarei reguli. În Japonia, orice regulă, orice procedură, orice pas procedural se respectă. Etapele nu se sar niciodată și cred că vedem asta inclusiv în relația cu gadgeturile despre care spuneați. Tinerii japonezi vor avea un telefon mobil în mână în metrou, aproape e o regulă generală, însă când e vorba de studiu sau de școală, nu vor avea niciodată un telefon mobil. Când se învață și când se face școală sau când se citește, se respectă regula cititului. Când este timpul privat al copiilor, atunci sigur că ei au acces la aceste gadgeturi. E vorba de respectarea principiilor și a regulilor. În albastru ochilor tăi, picur albul dintr-un nor, auriul din cercei, verdele din semafor. Vreau doar culoarea ta, culoarea ta, vreau doar culoarea ta, culoarea ta. Niște mov de pe struguri, roșu din buzele tale. Sunt un pictor și mă bucur la paleta de culoare. Vreau doar culoarea ta, culoarea ta, vreau doar culoarea ta, culoarea ta.
Dacă toți de pe stradă ar ști cum să vadă ce văd eu de când te cunosc, poate nu m-aș mai simți așa norocos. Tu mi-ai dat lumea în culoarea ta, unde mă uit nu te mai pot uita. Și noaptea noastră e roșu aprins, de când cu tine nu s-a mai stins. Și răsăritul dacă l-aș picta, n-ar fi la fel fără culoarea ta. Când deschid ochii văd o lume de vis, cum ai putut picta un paradis doar în culoarea ta. Griul din oraș, pun un strop de curcubeu peste trupul tău golaș și arunca un pic de eu. Vreau doar culoarea ta, culoarea ta. Vreau doar culoarea ta, culoarea ta. Castaniul tău din păr asortat cu mâna mea, oranjul din portocală e așa fresh în cara ta. Vreau doar culoarea ta, culoarea ta. Vreau doar culoarea ta. Tu mi-ai dat lumea în culoarea ta, unde mă uit nu te mai pot uita. Noastră e roșu aprins, de când cu tine nu s-a mai stins. Și răsăritul dacă l-aș picta, n-ar fi la fel fără culoarea ta. Când deschid ochii văd o lume de vis, cum ai putut picta un paradis doar în culoarea ta. Doar în culoarea ta. Unde mă uit nu te mai pot uita. Și noaptea noastră e roșu aprins, de când cu tine nu s-a mai stins. Și răsăritul dacă l-aș picta, n-ar fi la fel fără culoarea ta. Când deschid ochii văd o lume de vis, cum ai putut picta un paradis doar în culoarea ta. Serviciul de noapte la Radio România Actualități cu Maria Țoghină. Ați spus un cuvânt mare, reguli. Noi românii în general suntem renumiți nu pentru că respectăm regulile, dimpotrivă. Ne-am făcut oarecum o zonă de laudă din faptul că nerespectând regulile ajungem la soluții mai repede decât alții. Haideți să vedem cum înglobăm aceste două chestiuni și ce este mai important, să respectăm regulile sau să fim creativi sau poate, iată, nu neapărat faptul că nu respecti regulile stimulează creativitatea, ci mai degrabă îți creează vulnerabilități. Mă gândeam și eu asta pentru că uneori poți să ajungi la concluzia că prea multă procedură afectează rapiditatea. Și mă gândeam de asemenea că inclusiv în cultura occidentală există acel dicton to cut corners, să o iei pe scurtătură. Dar dacă ne uităm la rezultate, dacă ne uităm la poziția Japoniei în orice top internațional, în primul rând, sigur, economic, în privința tehnologiei, vom vedea că funcționează. Și asta cumva le-a și confirmat japonezilor că principiul trebuie păstrat și dezvoltat. Japonia este în orice clasament, de la economie până la cultură, întotdeauna constant în primele locuri din lume. Deci principiul respectării regulilor funcționează. Mulțumesc mult pentru această explicație pe care sper să o asculte cât mai mulți și să o și înțeleagă în profunzimea ei cât mai mulți dintre ascultătorii postului public de radio. Mă întorc însă la diplomatul cu care m-am întâlnit astăzi, ambasadorul României în Japonia, la Tokyo. Care sunt cele mai mari provocări în consolidarea relațiilor bilaterale dintre România și Japonia? Provocarea este să reușim să păstrăm constant ritmul evenimentelor bilaterale pentru a da fond, a da adâncime, a da profunzime parteneriatului strategic. Parteneriatul strategic reprezintă un cadru optim pentru orice relație diplomatică, pentru că arată că două state se află într-o relație privilegiată din punctul de vedere al diplomației. Însă acest cadru, această declarație de principii trebuie onorată.
nu poți doar să faci referire la o declarație de principii fără să ai oglindită în activitatea de zi cu zi evenimente majore. Deci responsabilitatea noastră, onoarea noastră și a colegilor noștri este să putem să confirmăm și să onorăm zi de zi parteneriatul strategic prin acțiuni concrete în plan politico-diplomatic, în plan economic și în plan cultural și educațional. Cum vă putem ajuta noi românii de acasă ca să vă îndepliniți cu onoare aceste obiective pe care vi le propuneți? Fiind curioși în privința Japoniei, fiind deschiși la informațiile pe care noi încercăm să le furnizăm și având inițiative în privința parteneriatului și a prieteniei cu poporul japonez pe care noi le vom sprijini în mod categoric și ne bucură orice idee și orice propunere care vine din partea tinerilor japonezi sau care vine din partea tinerilor români care vor să intre în contact și încercăm cumva să le încurajăm și noi. Deci ăsta ar fi mesajul sincer și strategic în același timp pe care l-aș transmite celor din țară. Căutați informații despre Japonia, căutați-vă parteneri în Japonia, fie că vorbim de zona culturală, fie că vorbim de zona economică, fie că vorbim de educație sau de cultură. Cereți-ne sprijinul și asta va ajuta și relația diplomatică România-Japonia. Cum vedeți dezvoltarea relațiilor dintre cele două țări în următorii ani? Văd o creștere semnificativă, așa cum spuneam, în zona culturală, pentru că avem acest institut cultural român activat și pentru că sperăm să avem și un Japan Foundation la București în scurt timp care să asigure un soi de echivalență între cele două structuri. Văd o dezvoltare semnificativă în zona energetică, așa cum spuneam, nu? Un parteneriat strategic și în zona energetică. Văd multe parteneriate în zona tehnologiilor emergente. Văd o dezvoltare a colaborării în zona de apărare, unde există mult potențial pe care noi îl încurajăm. Deci văd, așa cum spuneam, o onorare a parteneriatului strategic. Pentru că vorbați despre această zonă militară de cooperare, războiul din Ucraina, foarte aproape de România, foarte departe de Japonia, cum influențează situația geopolitică din regiune, relațiile României cu Japonia și dacă există o cooperare comună privind securitatea din regiunea Asia-Pacific și securitatea globală în general? Japonia a salutat poziția extrem de fermă a României împotriva agresiunii ruse în Ucraina, pentru că Japonia vede securitatea globală în termeni similari cu România. Japonia optează pentru o lume în care granițele să nu se schimbe prin forță și amenințările să nu devină un mijloc de negociere diplomatică. Deci poziția noastră și poziția Japoniei au fost foarte coerente din acest punct de vedere. Sprijinul oferit Ucrainei de către România a fost evident și a fost salutat de partea japoneză. La fel și Japonia a fost foarte activă în privința sprijinului politic și economic oferit Ucrainei. Deci există o coerență de viziuni. Suntem, așa cum se spune în diplomație, like-minded states și aș vrea să profit de întrebare ca să vă citesc un profil de țară realizat de către Ministerul de Externe al Japoniei în ultimul său anuar de activitate, de cel de anul ăsta, în care România a fost singurul stat care s-a bucurat de un profil de țară în toată activitatea Ministerului de Afaceri din Japonia. Și iată ce se spune în acest diplomatic Blue Book 2024. România are graniță comună cu Ucraina, iar guvernul și cetățenii români au luat inițiativa de a ajuta numeroase persoane refugiate din statul vecin ca urmare a agresiunii Rusiei împotriva Ucrainei. Empatia arătată de România față de tragedia prin care trece populația ucraineană și răspunsul prompt al țării care și-a deschis granițele pentru civili amintește de sprijinul pe care România l-a acordat Japoniei în timpul marelui cutremur din estul Japoniei, când a acceptat la studii studenți de la Universitatea Fukushima.
Un alt lucru care merită spus este că sunt convins și văd semnale constante în acest sens că există un mare interes al investitorilor japonezi să vadă România ca hub logistic pentru procesul de reconstruire a Ucrainei și din punctul ăsta de vedere sigur că ne dorim ca procesul de pace să fie unul în primul rând corect principial față de Ucraina, dar cât mai rapid și atunci prezența investițională japoneză în beneficiul Ucrainei, dar prin România să fie foarte ridicată. Serviciul de noapte la Radio România Actualități cu Maria Țoghină. După foarte mulți ani în care România părea că nu mai reușește să identifice un proiect de țară după aderarea la Uniunea Europeană, aderarea la NATO, iată, în ultimii ani am reușit să ne unim cu toții pe o direcție și aceea pare că este apropierea, aderarea, integrarea în sfârșit în Organizația pentru Cooperare și Dezvoltare Economică, acolo unde sunt țările dezvoltate, țările care contează și care până la urmă aduc bunăstare propriilor cetățeni. Cum sprijină Japonia demersul României de a adera la această organizație, având în vedere rolul său important? Japonia este un jucător major în cadrul acestei organizații, e un jucător influent și nu și-a ascuns
în niciun moment sprijinul față de aderarea României și știu că reprezentanții României resimt acest sprijin și mulțumesc constant pentru existența lui. Deci putem spune cu satisfacție că parteneriatul strategic va duce la rezultate și în acest proiect de țară, așa cum ați spus, pe care sperăm să-l vedem bifat cât mai curând. Ne apropiem ușor de finalul dialogului nostru și n-aș vrea să trecem peste o zonă care mie mi se pare extrem de importantă pentru publicul Radio România Actualități, și anume ce putem învăța de la cei care au succes în domenii în care poate că noi ne mișcăm un pic mai greu sau pe care poate că abia acum le descoperim. Ce lecții am putea învăța noi ca națiune de la Japonia? Așa cum spuneam, principiul temeniciei, măsoară de 10 ori și tai odată, e formula din conservatorismul britanic, dacă vreți. Probabil că în conservatorismul japonez măsuratul se face de 50 de ori înainte de tăiat, dar tăiatul va fi perfect și din punctul ăsta de vedere poate că nu e întâmplător că parteneriatul LMP Măgurele al acelui puternic laser care se află în România și care taie perfect la dimensiuni micronice cu ajutorul laserului obiecte, este făcut tocmai cu un partener japonez, cu Universitatea din Osaka. Deci temenicia, seriozitatea, refuzul de a, așa cum spuneam, de a tăia colțuri, de a o lua pe scurtătură, cred că ține cumva de o zonă în care istoria noastră din regiunea balcanică are de învățat de la istoria din zona est-asiatică și din Asia Pacific. Știți, cumva mi-aș dori ca România să devină Japonia Balcanilor. Avem potențialul intelectual din punctul ăsta de vedere, rămâne să vedem dacă, așa cum spuneam, proiectul educațional poate să sprijine această orientare către reguli. Domnule ambasador, am vorbit mult despre ce am putea noi învăța de la japonezi. Sunt însă curioasă, ar putea japonezii, Japonia, să învețe ceva și de la noi, de la români, de la România? Aici vine cumva contrapunctul și contradicția cu tot ceea ce am spus până acum, pentru că uneori e nevoie și de creativitate și de inventivitate în anumite situații și aici experiența noastră istorică pune în evidență această creativitate, capacitatea de a inova, capacitatea de a găsi soluții creative când este nevoie de ele. Deci, singurul lucru pe care trebuie să-l facem este să găsim justa măsură între creativitate, inovație și respectarea regulilor. Un alt lucru pe care l-aș remarca este capacitatea excepțională a românilor, a tinerilor români de a învăța limbi străine, de a fi deschiși către limbi străine, inclusiv către limbi străine diferite de baza noastră lingvistică, cum e limba japoneză. Așa cum spuneam, eu aș evalua numărul de vorbitori de japoneză la un nivel mediu, fără o educație de specialitate, la câteva sute mii de tineri care au învățat de multe ori singuri din manga și anime și care își vor dezvolta această deschidere, în timp ce la societatea japoneză nu vom vedea o deschidere similară față de limbile străine. Ce sfaturi aveți pentru tinerii care își doresc să intre în diplomație? Să o facă, să-și urmeze visul cu curaj, pentru că avem nevoie de tineri în diplomație și pentru că, vă spun cel puțin din experiența mea, prezența unui tânăr în diplomație se vede. Eficiența lui, energia lui, deschiderea către tehnologii noi de comunicare creează imediat rezultate, creează o atmosferă bună în zona diplomatică și, de fapt, creează rezultatele care sunt cele mai importante în diplomație și anume o altă mină și o altă bucurie a partenerului cu care stai de vorbă. Excelența voastră, vă mulțumesc pentru timpul acordat și vă aștept
la serviciul de noapte și atunci când veniți la București, pentru că sigur vom mai avea de discutat și sunt sigură că românii pot descoperi foarte multe despre această zonă unică în lume și anume țara Soarelui Răsare. Eu vă mulțumesc pentru interes și cu certitudine că voi veni, pentru că sunt convins că în ritmul în care evoluează parteneriatul strategic voi avea vești tot mai bune într-un timp tot mai scurt. Mâine noapte, Felix Craicu vă așteaptă cu o nouă temă interesantă. Echipa acestei ediții, Claudiu Țigănaș, montaj și ilustrație muzicală, iar la microfon Maria Țoghină. Vă mulțumesc pentru atenție, ne reauzim peste o săptămână. La Radio România Actualități urmează știrile orei 2. Să fim înțelepți! La fereastra cu gutuie, flori și trandafiri, amintirea e și nu e, flori și trandafiri. Dacă e de mâini mă prinde, flori și trandafiri, și mă aruncă între colinde, flori și trandafiri, și mă ninge și mă îngheață, flori și trandafiri, și mă învăluie într-o ceață, flori și trandafiri, ca într-un abur de lumină, flori și trandafiri, și mă uit așa în grădină, flori și trandafiri. Și mă ninge și mă îngheață, flori și trandafiri, și mă învăluie într-o ceață, flori și trandafiri, ca într-un abur de lumină, flori și trandafiri, și mă uit așa în grădină, flori și trandafiri. Arde focul, paie ude, nimeni nu mă aude. Arde focul, paie ude, nimeni nu mă aude. Ninge ca o deșteptare, flori și trandafiri, peste lume cu iertare, flori și trandafiri, numai peste noi s-abate, flori și trandafiri, cu miros de răutate, flori și trandafiri, o zăpadă ca o zgură, flori și trandafiri, ce ne minte și ne fură, flori și trandafiri, tot ce e și tot ce nu e, flori și trandafiri, și fereastra cu tuie, flori și trandafiri,